Când Clara s-a trezit la un pas de moarte în spital, a descoperit trădarea care avea să-i schimbe viața pentru totdeauna. Hotărâtă să supraviețuiască, își transformă durerea în putere, pornind de o călătorie necruțătoare pentru a distruge viața lui Marco și a-și recâștiga propria putere. Asistați la transformarea incredibilă a unei femei care refuză să fie o victimă și luptă pentru a-și recâștiga libertatea și fericirea. Întinsă pe patul de spital, am simțit greutatea zdrobitoare a propriei mele vulnerabilități ca pe o condamnare la moarte. Fiecare respirație era un efort titanic. Fiecare bătaie a inimii mele simțea o luptă împotriva unui corp care refuza să cedeze. Medicii veneau și plecau, purtând cu ei aceeași expresie de compasiune resemnată. Facem tot ce putem, dar situația este delicată, au spus ei, de parcă soarta mea ar fi fost deja pecetluită înainte să înțeleg măcar ce se întâmplă. Le-am auzit, dar a fost greu de procesat. Mintea mea era la fel de epuizată pe cât corpul meu era slăbit. Pentru o clipă am început să accept că poate acesta era sfârșitul inevitabil. În acea noapte, liniștea din cameră era apăsătoare, aproape palpabilă. Totul era atât de liniștit încât până și bipul ritmic al monitorului cardiac părea îndepărtat, ca un ecou dintr-o lume pe care abia mi-o mai aminteam. Marco a intrat. I-am simțit prezența chiar înainte de a-l auzi. A tras un scaun lângă fereastră, privind întunericul afară, dar nu a venit la mine, nu m-a ținut de mână așa cum o făcea de obicei. În schimb, vocea lui tăia aerul rece ca o lamă ascuțită. Era la telefon, vorbea cu cineva urgent și în secret. Da, știu, nu va mai dura mult acum. Medicii au spus că se înrăutățește. Trebuie doar să avem răbdare, în curând vom fi liberi să fim împreună. Inima mi s-a oprit pentru o secundă, nu din cauza bolii care m-a consumat, ci din cauza durerii înfiorătoare a acestor cuvinte. Mi s-a părut că am fost înjunghiat iar și iar, fiecare înjunghiere mai adânc decât ultima. Bărbatul pe care l-am iubit, cel care trebuia să fie refugiul meu sigur, a vorbit despre mine ca și cum aș fi o povară, un obstacol de înlăturat pentru ca el să-și poată continua viața. Cuvântul liber mi-a răsunat în minte ca un clopot de înmormântare. Nu mă abandona doar, sărbătorește moartea mea iminentă, eliberarea lui din cătușele unei relații care pentru el devenise nesustenabilă. Am încercat să-mi controlez respirația, să țin monitorul ritmului cardiac ca să nu știe că ascult. Corpul meu se simțea și mai slab, dar în interiorul meu se trezea ceva, o furie arzătoare, o furie pe care nu o mai simțisem niciodată. Era o furie atât de intensă încât ardea, aducând căldură acolo unde înainte era doar răceală și disperare. Când în sfârșit a închis telefonul, Marco s-a apropiat de mine și s-a uitat la mine cu o expresie care acum părea teatrală, forțată. Ce mai faci, iubirea mea?" a întrebat el cu un zâmbet care nu i-a ajuns în ochi. Am vrut să râd, dar vocea nu mi-a ieșit. Veninul din cuvintele sale anterioare încă mai picura în mintea mea. Era un mincinos și știam asta. Acum, cu fiecare fibră a ființei mele, în acea clipă am luat o decizie irevocabilă. Aș trăi. Nu din cauza lui și cu siguranță nu din cauza vreunui miracol medical la care alții ar putea spera. Aș trăi să-l văd plătind pentru fiecare cuvânt crud, pentru fiecare zâmbet fals, pentru fiecare promisiune încălcată. Dacă credea că sunt slab, nu o cunoștea pe adevărata Clara. Când a părăsit încăperea, am închis ochii și am făcut un jurământ tăcut. M-aș întoarce mai puternic decât și-ar fi putut imagina și voi distruge tot ce a construit pe temelia minciunilor sale. Ar învăța pe calea grea că eram mult mai mult decât sfârșitul la care se aștepta. Am fost începutul coșmarului tău. Recuperarea mea a început încet, aproape imperceptibil. Mai întâi, febra s-a rupt și un sentiment de ușurare m-a cuprins. După aceea, durerea constantă din piept a părut să scadă, de parcă corpul meu începea să respingă colapsul iminent pe care toată lumea îl aștepta. Medicii au venit mai des
din ce în ce mai intrigați de rezultatele testelor. Le-am urmărit conversațiile, schimbul de priviri confuze, murmurele progreselor neașteptate. Este impresionant, a spus unul dintre ei, încruntat în timp ce îmi trecea în revistă diagrama. Semnele ei vitale se îmbunătățesc, chiar și cu puține modificări semnificative ale tratamentului. Am zâmbit doar, fără să dezvălui adevăratul secret din spatele recuperării mele. Nu a fost un miracol medical, așa cum voiau ei să creadă, ci ceva mai profund, mai înverșunat. A fost furia care îmi ardea în vene, combustibilul care mă făcea să lupt. Fiecare bătaie a inimii mele, acum puternică și ritmată, purta o promisiune tăcută. Nu numai că aș trăi, aș câștiga. Marco, pe de altă parte, părea mai puțin încântat de îmbunătățirea mea. Venea mai rar și când era acolo, îi se vedea nerăbdarea. Medicii încă nu știu nimic concret, a întrebat el pe un ton aproape frustrat, în timp ce se uita la ceas. A crezut că nu am observat, dar fiecare gest al lui dezvăluie ce se afla în spatele acelei fațade. Eram o povară pe care voia să o vadă dispărând. Nu-ți face griji, iubirea mea, a spus el, forțând un zâmbet în timp ce mă ținea de mână. Vocea lui părea dulce, dar am văzut minciună în ochii lui. El făcea rădăcină pentru mine să dispar, fie că era prin moarte sau prin disperare, atâta timp cât am părăsit scena și am lăsat drumul liber pentru viața pe care și-a plănuit-o alături de iubitul său. Pe măsură ce au trecut zilele, corpul meu a căpătat putere. Fiecare mic progres a fost o victorie secretă. Ridicarea brațului fără durere, făcând câțiva pași prin cameră cu ajutorul unei asistente, chiar și respirând fără dificultate. Fiecare realizare m-a adus cu un pas mai aproape de ceea ce mi-am dorit cu adevărat, să-mi reiau controlul asupra vieții și să o aduc în genunchi. Planul meu a început să prindă contur, deși neclar. Știam că voi avea nevoie de dovezi, răbdare și, mai presus de toate, de o mască pentru Marco. Eram încă o soție docilă, vulnerabilă. I-am zâmbit, m-am prefăcut că îi cred cuvintele și i-am acceptat afecțiunea rece. Fiecare gest al lui a fost o amintire a cât de puțin mă cunoștea. În timp ce credea că mă înșală, i-am studiat, i-am respectat programul, scuzele prost pregătite, orele în care pleca la întâlniri. Fiecare detaliu a devenit o piesă în puzzle. Marco își construia propria capcană și nici nu bănuia asta. Medicii au început să mă numească un miracol pentru ei. Pentru ei era un mister medical. Pentru mine a fost rezultatul unei decizii necruțătoare. Aș trăi, dar nu doar să existe. Aș trăi să-l distrug pe Marco, să-i smulg masca soțului perfect și să arăt lumii cine a fost cu adevărat. El nu era doar un trădător, era un monstru insensibil, egoist. Când a intrat într-o noapte în cameră cu telefonul în mână și aceeași expresie plictisită ca întotdeauna, l-am privit cu un zâmbet pe care nu l-a observat. Însemna că eram în viață și, în curând, foarte curând, avea să înțeleagă prețul asta. Să te întorci acasă a fost un act de actorie pură. A insistat să mă însoțească, ținându-mă de braț ca pentru a arăta o grijă despre care știam că este falsă. În spatele fiecărui zâmbet al lui era o sclipire de disconfort, de parcă prezența mea ar fi fost o reamintire constantă a ceva ce ar prefera să uite. Ai nevoie de ceva, iubirea mea? Vrei să-ți pregătesc ceva? A întrebat el în timp ce deschidea ușa casei, cu vocea umplută de o dulceață repetită. I-am zâmbit înapoi, fragil, aproape supus. Nu, dragă, sunt bine așa. Trebuie doar să mă odihnesc. Înăuntru, adevărul era altul. Eram plin de energie, mai viu ca niciodată și tot ce-mi doream era să mă comport așa. Pentru ca el să iasă la una dintre întâlnirile lui de lucru, știam foarte bine ce înseamnă. Am ridicat telefonul și am format numărul cuiva în care încă aveam încredere, Beatriz. Beatriz a fost o prietenă ani de zile, cineva care nu m-a abandonat niciodată. Chiar și atunci când Marco a încercat, cu aroganța lui obișnuită, să o izoleze de viața mea. Întotdeauna a știut că ceva nu era în regulă cu el. Când i-am spus despre trădarea ei și despre cuvintele pe care le-am auzit în spital, Beatriz a rămas tăcută câteva secunde, cu fața întărită.
Omul ăla nu merită un ban, Clara, și am să te ajut să demonstrezi asta. Cu ea lângă mine a început transformarea. Beatrice a fost un strateg înnăscut, cineva care a știut să folosească fiecare resursă disponibilă. Ea a adus un laptop conectat la internet și mi-a deschis lumea lui Marco, conturi bancare, înregistrări ale cărților de credit, mesaje arhivate. Încetul cu încetul deslușim urma minciunilor pe care le-a lăsat. Uită-te la asta, Beatrice, spuse ea, arătând spre un extras de cont. Au fost cheltuieli în restaurante scumpe, hoteluri de lux, magazine de bijuterii, toate făcute în timpul întâlnirilor de lucru. Și apoi am găsit o tranzacție care ne-a făcut să înghițim greu. O bijuterie foarte scumpă, achiziționată în săptămâna în care am fost în spital. A avut îndrăzneala să cumpere asta în timp ce tu luptai pentru viața ta. A scuipat Beatrice cuvintele de parcă ar fi ars. Dar nu s-a oprit aici. Marco nu a fost doar un trădător, a fost un hoț. A luat bani din economiile noastre comune pentru a-și finanța amanta. A folosit banii pe care i-ai economisit pentru asta, Clara. Beatrice și-a evidențiat indignarea, pulsând în fiecare cuvânt. Am urmărit totul în tăcere, fiecare nouă descoperire adăugând mai mult combustibil focului din interiorul meu. Planul meu avea acum formă. Nu voiam doar să-l demasc pe Marco, am vrut să distrug imaginea impecabilă pe care și-a construit-o. Credea că este de neatins, dar era pe cale să descopere cât de greșit se înșela. Vom avea nevoie de mai multe dovezi, spuse Beatrice, mintea ei deja plănuind următorii pași. Pot să fac asta, am răspuns hotărât. Știu unde păstrează parolele și îi cunosc obiceiurile. Îi voi urmări fiecare mișcare. În acea noapte, Marco a venit târziu acasă, mirosind a parfum care nu era al meu. M-a găsit în sufragerie cu o ceașcă de ceai în mâini, prefăcându-se a fi soțul fragil pe care credea că îl controlează. Este totul în regulă, iubire?" a întrebat el, aruncând scobitoarea pe canapea. Da, dragă," am răspuns eu cu un zâmbet blând. Tocmai mă gândeam cât de recunoscător sunt că te am cu mine. A zâmbit, convins de minciuna lui, dar în acel moment, stând în lumina slabă a camerei, am știut că îi vine vremea. Habar n-avea că pământul de sub picioarele lui se prăbușește și că eu voi fi responsabil pentru scoaterea covorului. Adunarea dovezilor împotriva lui Marco a necesitat mai multă răbdare decât mi-am imaginat. Întotdeauna a crezut că este viclean, dar nu suficient de viclean pentru a-și ascunde trădările de cineva hotărât ca mine. Fațada mea fragilă a rămas intactă, permițându-i să se relaxeze în aroganța lui. Cu cât părea mai sigur pe sine, cu atât devenea mai neglijent și am profitat de fiecare derapaj. Am așteptat până când a adormit profund într-una din nopțile lui îmbibate de vin. Cu grijă, am ridicat telefonul mobil pe care l-a ținut mereu la îndemână ca pe un trofeu al vieții sale duble. Parola nu a fost o surpriză, ziua de naștere a iubitului. El credea cu adevărat că nu voi bănui niciodată. De îndată ce am deblocat telefonul, putregaiul a ieșit la suprafață. Mesaje explicite schimbate între cei doi, declarații de dragoste neplăcute care păreau ceva dintr-un roman de dragoste ieftin. Într-o conversație, Marco a descris în detaliu modul în care intenționa să transforme casa noastră, cea pe care am construit-o împreună, într-o casă nouă pentru el și iubitul său, de îndată ce lucrurile s-au rezolvat. Dar cel mai rău urma să vină. El transferase bani din contul nostru comun în contul ei. Acestea nu erau sume mici, ci sume considerabile pe care obișnuia să le plătească pentru călătorii, cadouri scumpe și cine în restaurante în care nu m-a dus niciodată. Printre dosare au apărut chitanțe pentru bijuterii, haine de marcă și chiar închirierea unui apartament pe numele ei. Fiecare nouă descoperire era ca o înjunghiere. Indignarea mea a crescut, dar și hotărârea mea a crescut. Am fotografiat totul, capturi de ecran, chitanțe, mesaje. Am creat un folder pe computer intitulat Dovezi. Beatrice, mereu practică, ne-a sugerat să folosim un pendrive pentru a stoca fișierele în siguranță, în cazul în care Marco bănuiește ceva. În timp ce căutam, am descoperit un e-mail
care arăta clar nivelul de dispreț pe care Marco îl avea față de mine. I-a scris mamei ei: ea nu știe încă nimic. Dacă totul decurge conform planului, ea va pleca în curând și vom fi în sfârșit liberi. Merit o viață mai bună și tu la fel. M-am oprit pentru o clipă, încercând să absorb acele cuvinte, o viață mai bună. Aceasta era definiția lui de a mă distruge, de a-mi fura economiile și de a mă umili. Mi-a bătut inima, nu de durere, ci de furie. Beatrice m-a ajutat să organizez totul. Am creat o cronologie detaliată pentru marele moment. Trebuia să fim meticuloși pentru că Marco era un om manipulator și cinic. A știut să farmece pe oricine asculta, cruțând întotdeauna victima, iar eu aveam nevoie de dovezi irefutabile pentru a-i dărâma în mod public masca. Este suficient pentru a-l termina, a spus Beatrice, privind dosarul cu documente și imagini pe care le-am adunat. Nu-mi este suficient, am răspuns cu o răceală calculată în glas. Vreau ca el să piardă mai mult decât bani. Vreau să piardă mândria, reputația și controlul pe care crede că îl are asupra tuturor. În timp ce Marco trecea prin rutina lui ipocrită, m-am pregătit. Credea că deține controlul, dar nu știa că aveam deja toate armele în mână. Fiecare zâmbet pe care i-am oferit-o în acele zile a fost o altă cărămidă în zidul pe care l-am construit între noi. Habar n-avea că pământul de sub picioarele lui începea deja să se prăbușească. Ziua confruntării era stabilită. Am ales o noapte perfectă pentru a-l expune pe Marco. O cină de sărbătoare pe care o organizase pentru a-și etala falsa perfecțiune. Au fost prezenți prieteni, colegi de muncă și chiar câțiva membri ai familiei, gata să-l sărbătorească pe bărbatul de succes. Marco, arogant ca întotdeauna, a defilat prin cameră cu un zâmbet, ca cineva care avea totul sub control. Dar nu a fost cazul. În ultimele zile începuse să dea semne de furie și nerăbdare. Stăpâna lui, din câte am adunat, împingea. Mesajele recente pe care le-am surprins au arătat clar. M-am săturat să aștept. Ori remediați asta odată pentru totdeauna, ori plec, se citi unul. El, desigur, a încercat să o calmeze cu promisiuni goale, dar uzura era evidentă. În acea seară, în timp ce prefacem zâmbete și schimbam salutări politicoase cu oaspeții, Marco părea mai tensionat decât de obicei. Abia s-a uitat la mine, dar pe de altă parte nu și-a putut lua ochii de la telefonul mobil. Indiferent cât de mult aș încerca să o ascund, știam că el era în contact cu ea. Am așteptat până când toți s-au așezat în sala de mese. Conversațiile au curs, au început toasturile, iar Marco, în culmea vanității sale, a ținut un discurs despre valorile și sacrificiile familiei. Mi-a căzut stomacul, dar mi-am păstrat zâmbetul. Când a terminat, am profitat de pauză ca să mă ridic. Din moment ce sărbătorim onestitatea și integritatea, cred că este corect să împărtășim o poveste reală despre sacrificiu. Ochii s-au întors spre mine, iar Marco a făcut ochii mari, evident inconfortabil. Înainte ca el să poată întrerupe, am scos unitatea flash din buzunar și am conectat-o la televizor. Cu un singur click, mesajele au apărut pe ecran. Mai întâi au fost conversațiile mai ușoare, dar deja destul de compromise. Ce faci, Marco?" Încercă să pară indignat, dar vocea îi tremura. Ce persoană incredibilă ești cu adevărat!" I-am răspuns, cu tonul ferm, dar controlat. Un cuțit care taie fără să țipe. Au urmat cele mai explicite mesaje însoțite de dovezi financiare, transferuri bancare către iubitul său, chitanțe pentru cadouri scumpe și chiar o propunere de închiriere pentru apartamentul pe care intenționa să-l împartă cu ea. Camera era complet tăcută. Fețele neîncrezătoare ale oaspeților m-au asigurat că planul meu funcționează. Este absurd, o invazie a intimității, a explodat Marco ridicându-se de pe scaun. Confidențialitate? Vorbești despre confidențialitate în timp ce îmi folosești banii ca să o interpretezi pe amanta ta? Tonul meu era înghețat. Vorbiți despre intimitate în timp ce complotați să mă aruncați ca gunoiul, chiar și atunci când luptam pentru viața mea. Marco era pierdut. S-a uitat în jur după sprijin, dar privirile celor prezenți erau de condamnare. Nici măcar prietenii săi apropiați nu păreau dispuși să-l apere.
Ai crezut că voi muri, că o să scap din calea ta fără luptă? Am continuat. Dar acum e rândul tău să faci față dezastrului. Ultima dovadă pe care am prezentat-o a fost contractul de închiriere a apartamentului. Și iată care ar fi casa noastră, Marco, sau mai degrabă casa pe care ai plănuit să o construiești împreună cu altcineva. Nu a mai spus nimic, doar a luat unitatea flash și a plecat în grabă, dar nu înainte de a auzi vocea unui coleg care l-a acuzat de necinste. Ești o rușine, Marco, mormăi cineva când pleca. Am oprit vederea și m-am întors pe scaun. Am inspirat adânc în timp ce oamenii din jurul meu încercau să asimileze ceea ce tocmai asistaseră. Îmi cer scuze pentru disconfort, dar trebuia să pun capăt odată pentru totdeauna cu această farsă, a spus el calm. Mi-am ridicat paharul pentru un ultim toast, pentru un nou început. Și așa Marco nu numai că și-a pierdut respectul prietenilor și colegilor săi, dar a fost și dat afară din casa mea și din viața mea. Sentimentul de ușurare era aproape de nedescris. Când Marco a dispărut în sfârșit din viața mea, acea greutate, acel bărbat care mă absorbise atât de mult timp, care m-a înșelat cu promisiuni false, a ieșit în sfârșit din casa mea, din mintea mea, dar nu era suficient de departe. Viața avea un mod ciudat de a lăsa urme, iar consecințele acțiunilor sale au început să-l bântuie curând. La scurt timp, după noaptea în care l-am dat afară, au început să apară primele consecințe. Nu a fost doar o chestiune de mândrie rănită sau de o căsnicie ruptă, nu. Marco avea mult de pierdut. Dovezile pe care le adunasem cu grijă și le păzisem cu gelozie nu erau doar un instrument de răzbunare personală. A fost o sentință pentru el. Investigațiile au început imediat. Afacerile sale, care până atunci erau bine înființate, au început să fie analizate îndeaproape. Fiecare tranzacție, fiecare delapidare, fiecare mică greșeală pe care o făcuse părea ca o fantomă din trecut. Compania în care a ocupat o poziție proeminentă nu a putut ignora dovezile și a fost înlăturat din funcția sa cu o viteză care aproape că m-a făcut să mă simt fericit. Știam că credea că este de neatins, crezând mereu că înșelăciunea lui va trece neobservată. Dar ceea ce nu calculase era cât de nemiloasă eram. Între timp, prietenii și cunoștințele au început să se îndepărteze de acel cerc social pe care l-a cultivat cu atâta râvnă. Acolo unde toată lumea s-a închinat în fața aparenței sale de succes, a dispărut ca fumul. Cei care odinioară l-au flatat acum evitau chiar să se uite în ochii lui. Pentru ei, el nu mai era un exemplu de victorie, ci un simbol al trădării. Nimeni nu a vrut să se asocieze cu un bărbat a cărui putreziciune a fost expusă tuturor. În acel moment a încercat să mă caute. Primul mesaj pe care l-am primit de la el a fost o încercare disperată, patetică de a mă apropia. Putem vorbi? Știu că am greșit, dar știi că nu se poate termina așa. A spus-o de parcă ar exista un fel de justificare care ar putea restabili ceea ce a distrus. Am ignorat-o, desigur, și nu m-am oprit aici. A sunat din nou și din nou cerșind, căutând un fel de răscumpărare, de parcă durerea pe care a provocat-o ar putea fi ștearsă cu cuvinte goale. Când în sfârșit l-am întâlnit față în față, într-o cafenea din centrul orașului, nu era nicio urmă de compasiune în vocea mea. Era palid, transpirat, aproape de parcă s-ar fi confruntat cu propria sa reflexie. Nu ai loc în noua mea viață, Marco, am spus fără ezitare. Cuvintele mi-au părăsit buzele de parcă ar fi fost un decret definitiv. A încercat să se certe, să se justifice, dar știam deja. Nu era altceva decât un om pierdut, consumat complet de propria sa corupție. Tăcerea dintre noi a prelungit, în timp ce el a încercat să digere amploarea a ceea ce făcuse. S-a uitat la mine cu ochi care odată erau plini de manipulare, dar acum erau goli, cerându-mi ceva ce nu puteam să-i dau, iertare. Încă nu înțelegea că nu mai e loc pentru el, că a ars tot ce aș fi putut să fiu pentru el. Senzația pe care am simțit-o a fost aproape terapeutică. Pentru prima dată am simțit că greutatea prezenței lui se ridică complet, de parcă ultima umbră pe care o aruncase asupra mea se risipea în sfârșit. Nu mai eram femeia fragilă și disperată pe care o lăsase în urmă. Nu,
Acum eram propriul meu om. Eram liber. Marco a părăsit cafeneaua fără un ultim cuvânt. Nu au existat cereri, nici o încercare de a reconstrui ceea ce era deja rupt. Știa că depășise o linie fără întoarcere și, deși căderea lui a fost și mai dureroasă decât mi-am imaginat, nu-mi venea să-mi pară rău. Și-a făcut alegerea și consecințele, precum valul, au venit cu o forță necruțătoare. Întorcându-mă acasă după acea întâlnire, sentimentul de pace m-a cuprins într-un mod reconfortant. Ușile care erau închise anterior s-au deschis către un viitor fără lanțurile pe care Marco le-a pus asupra mea. Nu numai că supraviețuisem disprețului lui, dar acum eram gata să o iau de la capăt. În timp ce mă uitam la orizontul noii mele vieți, un lucru era sigur. Marco nu va avea niciodată un loc pe această nouă cale pe care mi-am croit-o. M-am uitat în oglindă și am văzut o altă femeie, nu doar din cauza a ceea ce mi-a făcut timpul corpului, ci și din cauza experiențelor care mi-au făcut în interior. Fragilitatea care m-a consumat înainte, dependența care m-a limitat, toate acestea au fost lăsate în urmă. Reflecția cu care mă confrunt acum este despre cineva puternic, cineva care a învățat că adevărata libertate nu vine din ceea ce avem, ci din ceea ce alegem să lăsăm în urmă. Când m-am întors la serviciu, un loc în care înainte mă simțeam lăsat pe din afară, privirile de pe fețele colegilor mei nu mai erau aceleași. Nu mai era frică în ochii mei, așa că felul în care m-au văzut s-a schimbat. Nu mai aveam nevoie să mă ascund în umbră. Cuvintele de susținere și de încurajare pe care le-am primit de la cei puțini care erau alături de mine, cei care vedeau în mine nu o soție părăsită, ci o femeie cu un viitor promițător, m-au impulsionat. Începeam să merg pe un drum nou și, spre deosebire de înainte, acum eram în control. Fiecare pas, fiecare decizie a fost a mea. Acea casă în care Marco și cu mine am împărțit râsete false și promisiuni goale era acum fortăreața mea. Zidurile care fuseseră martorii trădării și durerii au devenit simboluri ale rezistenței. Mi-am concentrat toată energia pe ceea ce puteam controla, viitorul meu. Mi-am renovat casa cu fiecare renovare, cu fiecare detaliu. O nouă lucrare de vopsea aici, o piesă de mobilier acolo. Parcă îmi refacem sufletul, bucată cu bucată, cu mâinile care fuseseră cândva atât de neajutorate. Golul pe care l-a lăsat Marco nu a fost un spațiu pe care să-l umple un alt bărbat, așa cum ar face mulți. Nu, ceea ce aveam nevoie acum era de mine. Am învățat că iubirea de sine este cheia tuturor. Nu m-am mai amăgit cu promisiuni false sau cuvinte goale. Devenisem cineva care nu mai avea nevoie de salvare. Eram propriul meu erou și acesta în sine a fost cel mai mare premiu. Pe măsură ce am înaintat, haosul pe care Marco și-l crease pentru el s-a desfășurat în moduri și mai copleșitoare. Finanțele lui erau în ruină. Investigațiile pe care le începesem temeinic au ajuns să fie piatra de poticnire în calea lui. Cariera lui a fost deteriorată iremediabil. El, care mergea cu capul sus, era acum o umbră a bărbatului pe care l-am iubit cândva. Când am auzit că a fost concediat de la ultimul loc de muncă, nu mi-a părut rău. Nu a căzut o lacrimă după el. Știam că a făcut propriile alegeri și că întotdeauna a plătit pentru ele. Dar cel mai rău lucru pentru Marco nu au fost pierderile financiare sau umilința publică. Ceea ce i-a distrus cu adevărat sufletul a fost singurătatea. Întotdeauna a crezut că le poate avea pe toate. Soția pe care a folosit-o drept trofeu, iubitul care îi hrănea vanitatea, slujba care i-a dat putere. Până la urmă a pierdut totul. Fără oamenii din jurul lui, fără manipularea lor, el nu era nimic. Ceea ce nu calculase era că adevărata lui putere stătea în lipsa lui de caracter și nu în oamenii despre care credea că îl admirau. Când am auzit despre pierderea prietenilor și despre reputația lui,
Nu m-am putut abține să nu mă gândesc la modul în care, în anumite privințe, aceasta a fost justiție tardivă. Îi folosea pe toți cei din jurul lui pentru a se hrăni cu ceea ce putea, fără să-și facă griji vreodată cu privire la ceea ce distruge pe parcurs. Nu a înțeles că, în cele din urmă, ceea ce se pierde cel mai mult nu sunt posesiunile sau pozițiile, ci încrederea și respectul celorlalți, și că nu-și va reveni niciodată. În timp ce el s-a scufundat în propriul abis, eu am înflorit. Știam că am ajuns la punctul de cotitură. Nu mai era o femeie în bucăți care aștepta să o repare ceva sau cineva. Eram în sfârșit împăcat cu mine, cu trecutul și cu viitorul care era acum la îndemâna mea. Fiecare decizie, fiecare acțiune pe care am luat-o a fost o afirmare a puterii mele asupra vieții mele. Nu mai era Marco sau vreo umbră a disprețului lui care să mă oprească. Mă eliberasem din ghearele lor, iar asta mă făcea de neînvins. Astăzi, când privesc spre viitor, nu mai văd un orizont de incertitudine și frică, ci un drum plin de posibilități. Noul început a fost mai mult decât o simplă reconfigurare a vieții mele. A fost o renaștere unde eu sunt creatorul destinului meu. Și cu asta ce altceva m-ar putea împiedica să merg înainte? Sunt Clara, iar acum, mai mult ca niciodată, mă ocup de propriul meu drum. Dacă ați fost mișcat de această poveste, lăsați un like și abonați-vă la canal pentru mai mult conținut inspirat.